Bună! Astăzi o să vă arăt ce modele de brățări ale prieteniei știu să fac. Aceasta este sigur că vreau încă una. Așa. Și încă una. Care nu prea stai dreaptă de asta. Așa. Am brățara Candy Stripe făcută de 4 fire. E ca fire. Am inimi. Da. Tot una Candy Stripe care mie îmi place. Pentru că este groasă. Niște prieteni pe cea mai bună. Bun. Încă una. Cu fundițe. Un zigzag. O să saltez un pic din fundal. Zigzag. Cred că așa. Bun. Asta o să una de care eu sunt mândră și îmi place foarte mult. Scrie I love you. I love you. Bun. Așa. Am una de muri. Așa. Așa. Da. Am Chinese turkeys. Traducerea ca la câinelatul. Bun. Am una care mi-a place foarte mult. Nu știu dacă și vouă să-mi placă. Arată cam așa. E o lăbuță de biscute, ce vreți voi? Doar să nu îmi place, dar nu este nada. Din păcate. Bine. Am încă una cu fundițe. Și încă una. Și încă una. Am rog 4 cu fundițe. Sunt foarte multe. Încă una Candy Stripe. Așa. Mă scuzați. Am una așa. Dar nu este terminată. Și mai am un model chiar aici. L-am arătat și data trecută. The Wave. Încă una The Wave. Încă una Candy Stripe. Și încă două Candy Stripe. Astea sunt brățările mele. Dacă vreți să vă învăț să faceți împreună, să-mi spuneți. Fac orice model de țară, cu multe muzicale, cu orice vreți. Sper că v-a plăcut și sper să îmi cereți cam ce vreți să vă fac, pentru că eu știu orice model. Să vă arăt. Știu brățara tricolor, The Wave, etc. etc. Vă pup, pa!